Am găsit o frumusețe de, să mai zice, de aripioare, ceva gen. A fost un semnal slab. Este de cupru. Nu aș vrea să rup. Mamă, ce frumos e. Chiar frumos e. Nu știu la ce ar proveni. Deci va fi niște aripioare. Mai caut în jur să vedem. Poate o fi de la ceva. Hai să mai căutăm să vedem, poate găsim ceva. Mai aici un semnal. Am grijă că poate fi tot de la brățară și nu cumva să o distrug. Da, am mai găsit o bucată. Așa arată. Dacă mai este. Să vedem. Da, aici mai trebuie să fie. Hai să găsim și restul bucăților. Știi, am stat și pe dubră țara. Ce bun. Aici este tot. Hai să vedem. Interesant. Opa. Am găsit-o. Încă o bucată mică. Hai să vedem ce mai găsim. Dacă mai este. Mai trebuie să fie. Uite-o. Încă una. Ce frumoasă e. Hai să mai este. Doamne, dar mai este. Micuța. Nu-mi-o fi. Cred că aici o să bag crelecul. Hai să vedem. Nu, aici e. Aha.
Uite-o. Încă una. Muncesc. Cuplu. Hai să vedem, mai este. Gata. Nu mai văd. Asta a fost ultima bucată. Bun. Căutăm mai departe. Am zis dacă mai caut. Am găsit. Are și o agățătoare. Ori o fi fost o brățară, ori de ceva, ca un fel de lanț. Înseamnă că aici ar trebui să fie toate bucățile. Și eu au fost în pădure și l-au pierdut, că au fost chiar la suprafață. Ce frumos e. Cupru. Vechi tare nu cred că poate fi din cauza modelului de agățătoare. Hai să vedem, poate mai găsesc și restul bucăților.